Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca seria noastră de Minecraft. Și am făcut o surpriză și pentru ea și am făcut așa astea câteva unelte și chestii plus. Și are nici ea nu știe ce surpriză are, dar o să vadă. Așa că când o să intre, o să scrie acolo că am plecat și o să zic că unde iau să fac intro-ul. Atunci eu o să speri că după ce o să citească alea. Hai să intră. Trebuie să așteptăm un pic. Că aici ar trebui să... Uite. Suntem când începe. Trebuie să-ți pornească microfonul, că eu o să-mi pornesc după aia. Și-o porne microfonul oare? Nu și-o porne, că n-aud. Deci să-și pornească din joc. Ok. Ce scrie aici? De la Dogo pentru tine am plecat. Da! Iai, bă! Ai un cadou acolo. Deschide chestul. Pentru tine de la mine, de la Dogo. Dogo. Da, bă! Iai. Da. Știi cât m-am chinuit să fac surpriza aia? Și am strâns niște diamante. Înainte să-i fac surpriza aia, am strâns niște diamante, arată-le. 62 diamante, parcă erau, nu? Da? Da. Ai parte la două, la fiecare 34. Dăm 34 mii. Și astăzi o să mergem în Nether, cred. Vrei asta? Da. Bun. Deci ea nu o să filmeze episodul ăsta, că nu poate. Așa, bun. Hai, să vedem când ne dă. Bun. Hai să vedem dacă mai merge ceva, nu mai dă ceva. Mai e ceva de dat? Nu. Numai că eu pentru episodul ăsta știam episodul trecut, că o să mergem în episodul trecut. Și după aceea să ne facem casa! Fii ce mai tare! Ia uitați, materiale pentru etajul meu. Episodul ăsta facem casa, nu mergem în Nether. Următorul episod o să facem casa și o să mergem în Nether. Hai să mai un pic, că pentru podea să nu fie tare. Dacă pot al făcut, trebuie să merg să iau materialele care i-am pregătit într-un cer. Bă, ai jucat fără mine! Da. Bă, cap de capibara, bă, tu vezi că ți se vede doar botul. Vor merg să iau cercul. Uitați ce am prin perc și asta și asta. Trebuie mai acest enchanter, cred, nu știu. Așa bun, și pe sabia mai imprins ceva. Dacă trebuie să dau unul așa. Ce mai trebuie mie? Uite, ăsta ar fi fain. Să-mi pun la blocul din... De la mine și un cel de ăsta, hai să zic că e bun. Dar să fie așa mai ca într-o mină la mine. Să spun un rail. Ajung și asta e bine, hai să le punem. Încet, pentru că și Iulia va trebui să facă etajul cu ce vrea să-și pune ea. Mai nu mai merge să deschid gestul. Cu ce puteți deschide gestul? Acolo, așa, bun. Anume asta. Nu vedem dacă asta o să fie la decorare, așa, chestul logic cu 4 va fi, da? Pentru că nu prea. Atât am. Și trebuie să facem inventarul gol, pentru că vom merge la Nether. Iulia va trebui să-și pregătească alea, dar că ea știe, nu știu, s-a jucat fără mine. Nu știu, Nether măcar a făcut un lucru bun. De obicei, avem și trebuie să luăm astea în Nether. Asta nu voi eu. O să le împărțim la 2. Și nu de construit, aia are problemă, că avem luna o să ia foc, deci, nu, ce Iulia? Venit? Mi s-a părut. Vai, de ce ți-mi microfonul din joc când faci chestia asta? Nu te aud. Nu știu. E pe ascuns, așa. Avem câteva blocuri, iron cred că trebuie băurul de aici, ca să o facă, nu știu de ce, dar e bine să ai. Carrot-ul îl păstrăm în Nether dacă trebuie să împărțim ceva, apa nu ne ajută în Nether. 3D to-do pot să-l folosesc în Nether. Uite la astea. Nu știu, o să le împărțim 3. Eu să aibă cu una mai mult ca mine. Astea sunt ale mele, eu să am 4, ea va avea 5. Da, 5 va avea, eu 4. Cu iron nu ne trebuie diamantele, nu ne trebuie Nether, să iasă aici. Să pot să pun aici, nu am nevoie de el. Blocuri, să luăm teracota sau ce să văd, sau ce blocuri avem. Se face seară. Dai de update dacă nu te poți culca, te poți culca oare? Nu, eu n-am așa măslucă. Te l-am carpat. Asta e bun. Pe atunci o să stăm pe noapte sau ce facem. Și deci, ăsta mi-ar fi bun pentru casă. Și câteva de-astea, asta e care arăta bine, poate. Nu ia mult. Așa. Avem luna albastră. Vine acum. Bine. Și să pun un pic de luna albastră în chestul acesta. Pentru că mi-ar trebui un steak. Nu asta, că de asta am. Light blue. Asta. Bun. O să vă spun că o să facem casa pe episod. Nu știu dacă o să facem cu pauze sau... uite capul ăla. Sau, dai. Te-ai culcat? Nu. Nu știu dacă te-ai culcat. Nu că dacă am pus o chestie tare cât sute de dacă te culci gen să fie... să se facă zi doar de la un lob. Light blue mi-ajunge 54, dar atât dacă o să fie. Deci, eu când am jucat fără tine, am pregătit ceva. Aici, asta chestie. Da, mă, că trebuie să împărțim două chestiile jumate. Ca să... Construiești tu sau construiesc eu? Dacă o să mergem sau construiești doar tu? Construiești tu. Amândouă? Da. Bun, deci Stai, că vreau să dau ceva. uite-te aici. Da, mă, că vreau să dau ceva. Nu pot să mă uit, că vreau să dau ceva. Te-am pregătit Am o întrebare, ești full diamond. Ia-le. Asta și mai am o chestie pentru tine, ca să fie Nether. Tu ai 5 sau 4 poțiuni, pentru că da. uite-te în ce? Da, mă, nu pot, că sunt inventar. Ok, uite, șurcă. Nu cred. 2, 3, 4. Dați până acolo, că sunt Nether. Da, dar să le avem la noi, omule. Vai, ce tare. Stai să fac să pun de mai tot inventar. Nu știu, stai să fac un chest, unde pun toate itemele ce le-am în inventar. Păi asta, da, am un care nu trebuie, dar dacă ne trebuie, eu dau cam și 10 golden carrot. Da, lasă, vezi că ai chestul meu aici. Da, oricum nu-ți full, dragă. Așa, o să acum. Ia tu, gata, eu am luat tot. Faci tu portalul sau eu, hai să faci tu o ta. Tot ai adunat toate astea, cu toate că eu am adunat și un de diamanți și doar două, dar în fine, ai. Da, avem doar un sec de diamanți, cum adică tu ai adunat două, eu pun? Nu, eu un sec, tu două. Cum adică? Tu ai adunat două diamanți, un sec. Pentru că m-ai jucat cu camera, dar gen că n-am inat amândouă atunci, cu camera, tu ai adunat parcă vreo... Bun, repede, alo. Ok? Hai fie deasupra casei noastre. Adică deasupra casei care o să fie demolată în episodul viitor. Sau nu o să demolăm, dar până o să ne facem casa aici, aici faci portalul. Așa? Da, așa, îl faci cu că... Faceți cu
Nu, sau dacă ai iPhone, ce vrei. Vreau dacă am. Nu ai, că erau 12 bucăți. Sau, ba da, ai, dar doar pentru 2 pălțări. Nu ți ajunge. Pune alt bloc. Așa, arată bine, perfect portalul, jos, bun, bine, jos, când nu se vedea, bine, o trebuie să punem 100, haide, bine, hai de mult ne dă, poate ne dă drumul bun. Bun, Avem mai puțin. uai, să ai grijă. Uai, unde suntem? Uai, deci, parcă e ceva la acest bloc, uitați-l acolo, uitam. Să luăm ciupercă de astea. Arată fain la noi la casă. Iulia. Uai, ce tare scrie astea din nether. Astea poți să faci cu sabia. Fain astea. Ia-ți puțină de fain, dar ți-a deja, Dar n-ai vision trebuia. Nu zic ca și de aia, că după aia înseamnă că e prea mult. Nu. Ai văzut ce ți-am scris în chat? Nu. Nu în chat, în... Așa, hai să mergem. Vai. Nu se putea să ne spawneze într-un loc mai prost asta, dar... Ai, ce putem face? Am scutul, nu ajunge. Trebuie să ne despărțim, ok? Fac, îmi dai TP dacă găsești ceva, nu ți caz gârci, nu ți lângă tine. Da. Vai! Deci tu nu știi ce era să cad. Deci am căzut vreo 20 de blocuri. Na, 10 blocuri. Și am căzut fix pe ultimul bloc ca să cad încă vreo 50 de blocuri și să pic să mor de tot. Deocamdată eu mă opresc aici, aștept să caut ea, pentru că ce poțiune am, deci am, cred că asta e la Potion of Fire Resistance, Fire Resistance 1 minut, dar astea 2 minute făcut. Oriunde, ia, Regeneration 2, bun, așa, cu direntul ăla, ce faci? Așa, să-mi zici că n-ai găsit ceva. Păi trebuie să-mi dau 2 de astea. Nu, Regen, asta. Fire Resistance. E bun și dacă mai vreau poțiune sau nu văd, ia să vedem ce pot crafta din astea. Ia uitați ce, astea bune, ce chestii de astea bune. Așa... Nu m-ar ajută la nimic farfecă, cred, sau... Și lu... Asta e faină. Asta e faină, dar n-am... Ai găsit ceva, Iuli? Nu. Ha, mă, că trebuie să găsești ceva. Hai, până să... Nu găsesc. Nu. Păi scrie atunci de ce. Scrie mâine de ce nu. Ce, e vreo problemă? Nu s-a întâmplat ceva la joc sau ceva? Zi dacă e ceva ce ai găsit sau nu știi să... Jump. Vai. Am fire resistance. Așa. Poftim? Ce ți-am trimis? Deci dacă ți lene să cauți. Oai, mi s-a lăguit un pic Minecraft-ul că nu mai mers. A trebuit să ieși dintr-o iar și am pus pauză la filmare și la... Iulia, să nici când vrei să cauți ceva, când vrei să cauți ceva sau dacă sau dacă vrei să te duci undeva. Ia uitați lava acolo, este plin de lavă. Nu aș putea să mă duc pe acolo. Uite acolo, e ceva parcă, nu? Da, uite, Strider, ce tare. Vezi că noi trebuia să
mai știu. Trebuie să mă uit în inventar să văd. Parcă nu poate să scrie pe aici regulile. Trebuia să portăm ceva? Stai că mă uit aici. Atace, se numesc. Am fost pregătită și cu chestia asta. Serios? Acum. Și am găsit ceva. Da. Nu găsesc. Da. Am găsit ceva. Dacă te teleportezi la mine. Acum. Teleportează. Da, vedem ce-o găsit. N-am găsit ce trebuia să portăm. Armură de gol era. Am găsit un bastion. Nu cred. Îl explorăm amândouă, da? Da, eu acum... Da. Nu, bun, ia-ți papucii. Că am făcut niște papuci de aur. Că am avut aur la mine. O, ce tare. Bravo. Când căutam am găsit aur și am făcut. Păi și de ce ai fost tu șobolan și ai zis că nu? N-ai găsit nimic? Pe unde se merge mare? Opa, scuze. Băi! Am crezut că e clicking. Că e click ca să sap. Scuze. Pigli. Eu nu mă interesează, pa. Bă! Iai! Și asta? Am găsit o din aia neagră. Și mi-e frică de ea. Care neagră? Dar nu mă atacă dacă ai ceva de aur pe tine. Nu, nimic. Bă! Am căzut în lavă. Ai fire resistance. Am realizat acum. E așa de bine. Nu știu cum ai avut timp să craftezi asta, dar... O, ideea e să nu dăm în... Chest! Why? Deci am găsit un pic de... Ce? Vreau să știi. Vii să mă salvezi, că ești aproape de mine. Nu te văd. Zi-mi coordonatele, că nu te văd. Uite, gata. Hai, vino. Mă, că acum vin. Vai, unde ai căzut? Vai, am căzut și eu. Iai! Stai, eu mă salvez. Nu mă mai salvez. Gata. Băi, dar nu mă lasă să mă urc pe apără. Ba da, te las, că am spart eu blocul ăla. E mai bine așa. Am găsit un chest cu un pickaxe de diamant foarte consumat. Uite, ți le arunc să-l vezi. Vezi că l-arunci în lavă. Nu le arunc în lavă. Hai să plecăm. Le-am aruncat în lavă, da. Era un pickaxe foarte consumat, deja apărea linia roșie cu Unbreaking 3 de diamond. Vai, nu-mi place asta, că nu prea are. Hai să căutăm altceva. Ne despărțim eu rămân aici și tu cauți altceva, da? Dar ce să mai găsesc? Nu știu, cu de asta, dar cu alt chest, cumva genul. Să caut alt chest? Nu alt chest, dar altă de asta, una mai bună cu chesturi, nu așa. Ok. Eu rămân în beștenul ăsta, că e o porcărie de porcari. Mai caut. Poate mai găsești ceva. Da, mă caut eu în ăsta și te duci să cauți altceva. Că pe filmare n-ar fi chiar așa interesant să mă duc să caut așa, dacă... Ce? Știi la ce mă refer? La ce? Să te duci să cauți. Cât eu explorez aici pentru că eu sunt pe filmare și pe filmare se vadă mai frumos. Ok.
Da, și eu rămân aici că se vede mai frumos, că găsesc lucruri și după aia mă teleportez acolo. Sper să fie bestia în primul rând, că îmi plac astea. Și dacă... Stai puțin. Ce să fie? Bestien. De ce să fie pește? Și dacă găsiți din Atlantul? Nu-mi place ăla. Chiar dacă am merge în End, ar fi prea devreme și după aia... Nu cred, chiar am găsit din ăla lanțul. Îmi dau-te pe la Era tine. fix lângă ăsta. Îmi dau-te pe la tine, să știi. Dă-ți. Teleport cu baina de cheia. Mi-ai dat tu teleport la tine. Hai mă, bine, caută încă o dată. Uai, ce bine e să te miști cu să-i... Nicul. De ce te-ai oprit din vorbit? Ce? Pentru că picasem în lavana? Bine, hai să... O, ai găsit chest. Unde? Data că mă uit ce e în el și nu cred că e prea interesant. Suntem full diamond. Trebuie să mergem aici altă dată, că acum... Bă, am găsit multe bloc of prostie. O slabie de iron culting 2. No, prostie. Și tot felul de carne. No. Nu, ia spichi efectiv în lava. Ai mai găsit copilul ăla? Nu copil. Nu, n-am mai găsit pentru că nu m-am uitat la coordonate. Că... Hai mă, dar în ce parte ai plecat? Serios. nu știu în ce parte am plecat, dar am plecat într-o parte. Hai mă, du-te și caută-l. Cum ar fi? L-am găsit. Date pe la tine, da? Da. Hai ce-am făcut. Iuli. Dacă prind că iar nu am... Ok. Uai. Au! Nu mai da. Eu nu văd nimic. Dă Night Vision, că nu se vede pe filmare nimic, dar pe nici eu nu văd. Dar eu văd. Cum adică tu nu vezi? Omulet, eu nu văd. Și pe filmare se vede și mai groaznic atunci. Hai mă, dă-i te rog Night Vision, că nu se vede nimica. Pe filmare. Așa eu mai văd, așa, aș putea să merg, uite aici încoace este tunel și lavă, dar pe filmare nu se prea vede. Gata, am dat. Se vede? Da, pe filmare e bine. De asta vreau să-mi pun la mine în grădină. Adică Ok, că tu faci grădină cu ăla, eu vreau să mă bat cu Blaze. ăia. Nu că am eu looting 3 și cu ala... Și eu am looting 3. Bă, de cum? Am looting... Hai să vedem. Știi? Și atunci am face mai multe. Na bine, fiecare... Ai găsit deja? Nu. Tai. Ai găsit tu. Tai. Nu. Că poate este... Da, am găsit. Hai aici. Acum. Dăm bucotul. Iulia, ești lângă mine, nu trebuie să dai TP. Uite aici. Știu. Nu uitați să dați like. Hai să strângem 35 de like-uri la videoul acesta. Și 40 de vizionari. Și nu uitați că mai trebuie 6 abonați ca să fac 20, ca să fac 30 de abonați. Așa că nu uitați să dați like, vă rog. Mi se pare mie să auzi 2 spawnere. Mai e unul lângă ăsta. Ua, ce noroc! Nu cred. N-am văzut niciodată așa ceva. Păi, pe seria asta suntem norocoși. În loc de 22 norocoși, să fie seria. 20 norocoși. Am făcut și level 80. Eu am 51.
Eu am 180. Bun, că... De ce nu se spawnează? Știu de Nu ce. Știu de ce. Setare. Sau hai să dăm pe hard, că suntem în... Da, nu. Normal, nu știu de ce era pe peaceful. Cine l-a pus? În hard. Nu știu de ce era pe peaceful. Nu! Și nu mai am nici... Aba da, aba nu. Pune să-ți pui poțiune, da? Mă, bate blaze-urile. Se spawnează în continuu. Și cu zilnicul ăsta e bun. Nu, e wither. L-am... Ce-ai făcut? M-a omorât wither-ul. Îți dau TP, că nu mai am loc în inventar și atunci nu o să mai pot să iau blaze rod-urile. Ai văzut că ți-am pus scut în ăla, așa-i? Da. Bun, l-ai luat? Bun. Nu știu, am scris, că am scris în engleză. Hei, vezi că-s doi din ăștia pe tine. Vino odată. Nu mă teleportează. Gata. Vezi că te bate și scheletele și tot e pe noi. Mă, măcar câte blaze rod-uri ai? 5. Eu am unul. Ok, măcar se bat schelete ăștia între ei. Bun. Cu oare de cât timp filmam? Nu dacă eu să mor! Eu mai am o viață, vino și apără-mă. Dați regeneration-ul. Cum îl dau că mor? Eu îmi dau un mor de... Au. De unde ai tu mor de aur? Nu! Am murit. Bun, sper că ești în viață, da? Da, dă-te pe la mine. După ce terminăm lupta aceasta, aș zice să încheiem videoul. Eu nu mai am fare resistance. Dă-te pe repede. N-am cum. Sper că n-ai murit. Nu, mi-am dat fire resistance. Nu mai au ce să-mi facă, sper. Nu. Hai că-i bat acum de mor. Deci după ce îi batem pe ăștia, eu zice, hai să terminăm videoul ăsta, pentru că e destul de lung. Bă, Iulia, eu am dat în tine când vreau să-i dau blaze rod-ul. Oricum ne ajunge cât avem. Câte ai? 6? Acum eu am 14. Acum eu am 14. Și off camera vreau să batem, să facem și rost de cap de ăsta. Au! Am băgat în lavă. Mi-ai dat o bucată. Eu sunt cu strider în not. Bravo, mai nuată. Hai mă, poți să-mi dau tu pe la tine. Au, repede. Că o să mor. Aici, dacă... Mănâncă. Hai să batem cât mai avem și pe aia facem o chestie. Eu zic că ne ajunge atâta cât am bătut. Vezi că am spart partnerele. Am murit. Hai repede. Dar nu mai, că avem destule. Eu am 17. Na, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe.